Primăria Oradea ne fură banii prin taxe și impozite și își bate joc de noi. Oradea practică niște impozite de 5 ori mai mari decât București, Pitești, Ploiești sau Brașov. Vă dau un exemplu concret. Soția mea are un apartament de 60 de metri pătrați în care are cabinetul de psihologie. Anul trecut plătea 112 lei, iar anul acesta plătește 2400. De 21 de ori mai mult ca și anul trecut. Această creștere este o hoție. Să nu este o creștere de impozit, este o hoție din banul nostru. Și vreau să vă gândiți că toate cafenelele, restaurantele, școlile de șoferi, toate serviciile și magazinele care își desfășoară activitatea în Oradea, toate vor plăti astfel de impozite. Și cine credeți că va plăti aceste impozite? Credeți că le vor plăti patronii? Vă înșelați. Da, noi vom da banii către primărie. Dar ce vom face noi? Eu, soția mea și toți cei care încă avem activități în Oradea? Vom crește prețurile. Pentru că singura modalitate prin care putem să ne acoperim costurile este să creștem prețurile. Iar prețul produselor și serviciilor întotdeauna îl plătesc cetățenii. Deci aceste taxe și impozite percepute de Primăria Oradea sunt o hoție, care până la urmă ajung să fie plătite tot de către cetățeni. Asta este aberația. Plătim taxe mai mari ca în București, Pitești, Timișoara, Brașov și așa mai departe. Este o hoție ceea ce se întâmplă astăzi în Oradea.